David, câți dinți are Oscar? 2. 2? Numai 2 dinți are. Ce faci? Îl cauți pe Oscar de dinți? Ce e acolo? Oscar? Da. Oscar. Dinții. Dinții lui Oscar, da. Mai uită-te în gura lui Oscar. Așa? Nu, eu îl filmez pe Oscar. Oscar. David, spune Oscar. Da, dinții. Dinții. Să se stroholească de apă după aia. Ce-ai zis? Să Se strocorească. Se strecoară de apă. se strecoară de apă. Da. Ce? După aia Cum face pisicul? gura. Gura? Deschide gura. Are dinți. Oh. Tu ai dinți? Da? Câți dinți ai tu? Da. Nu, numai 2. Se Du-te, mă. strecoară de apă. Se strecoară de apă și se toacă bine. Așa. Nu. Uite, Oscar acolo. Da. Oscar. Oscar. Ce faci, Oscar? Ești nervos? Da. E nervos. De ce e nervos, Oscar? De ce e Oscar nervos? Se toacă bine